Ai vrea să-ți iei un laptop nou pentru că laptopul tău arată obosit, vechi, dar bugetul tău e cam de așa ceva? Hai să arăt aici un laptop care l-am cumpărat acum 2 luni și eu personal mă declar mulțumit pentru suma care a fost și ce am primit. Este un Lenovo Lockheed 15 ARP9, da, este cu AMD și l-am luat de pe EMAG de ceva promoție, a fost 2900 de lei. Este un laptop de care mă declar mulțumit, de calitatea plasticului, de balamale, pare a fi destul de în regulă, iar în ceea ce privește performanțele, are hard de 500 GB, RTX 3050 de 6 GB, Ryzen 5, seria 7000, 16 GB RAM, după cum vedeți la gaming e decent, fluctuează pe CS2 între 100 și 130 de frame-uri pe baterie. Tot testul ăsta a fost făcut pe baterie și pe acumulator, nu a fost la încărcat. Este foarte bun și ceea ce privește editarea foto, video. Aici am deschis undeva în jur de 450 de poze, RAW-uri toate, prin camera RAW cu Adobe Photoshop și răspunde foarte rapid la comenzi. Inclusiv dacă îi dau să facă niște procese, randarea per poză durează undeva la 2-3 secunde, în momentul în care am dat să exporte durează cam 2 sau 3 secunde până ce o exportă. Și aici facem un benchmark test. În ceea ce privește benchmark-ul, nu pot să zic că a ieșit cel mai grozav, dar, repet, pentru banii cât costă acest laptop, chiar a răspuns foarte bine. Este cu 3050, RTX 3050 și pe Lenovo s-a pus de 6 GB. Pe majoritatea laptopurilor 3050 este de 4 GB. Pe Lenovo o să vedeți că este de 6 GB, ceea ce ajută. Aici vă și arăt faptul că tot testul este rulat pe acumulator. Nu sunt foarte mulțumit de viața acumulatorului, ține undeva în jur de o oră doar pe editare foto. Probabil dacă aș face alte lucruri mai light, nu ar ține, ar ține mai mult, dar pe editare foto, la o cafea, undeva la o oră și 10 minute, poți să editezi poze în continuu și pus